Îl cheamă Alex Luca, are 16 ani și este elev la Liceul German din Arad. A făcut primul pas spre celebritate acum câteva săptămâni. A acționat cu un incredibil sânge rece pentru vârsta lui în momentul când a descoperit doi hoți care vreau să spargă un imobil de la parterul blocului în care locuiește. Eram sus când i-am auzit că lovesc și încearcă să spargă aici și ne-am îmbrăcat repede cu taicmel. Între timp a sunat la poliție, am coborât jos, i-am încolțit el cu mașina și eu pe jos. Când ne-au văzut, au început să fugă, unul nu știu pe unde i-a scăpat și celălalt, după care am fugit, a luat-o pe mal și eu am fugit după el. Până la primul pod care trece pe strandă aici, la pontoane, unde l-am văzut că a sărit într-un ponton. Și am stat lângă ponton până a venit poliția. La doar câteva zile de la eveniment, Alex, care se plimba cu câinele său, a descoperit alți doi hoți care furau combustibil dintr-un utilaj al companiei de apă Canal. A făcut o echipă de șoc împreună cu tatăl său și a reușit să-i dea pe mâna poliției. Ne-am apropiat de utilaj și am observat că cineva se ascundea în spatele utilajului, iar celălalt stătea de pază în mașina parcată aici, nu departe, și furau motorină. Am fugit după el și la polivalentă s-a întâlnit cu celălalt, unde au făcut schimb de geci și de șapcă. Și le-am zis că, băieți, că n-are rost să fugiți, că mașina a rămas acolo, e tatăl meu. Lângă a sunat la poliție deja. Atunci m-am întors și în spatele meu venea, la câțiva pași, venea după mine cel care a încercat să fure. Exact când am ajuns lângă mașină, a venit și poliția, l-au luat, le-am explicat la domnii polițiști în care parte a fugit celălalt, după 5-6 minute au venit și cu el. Bineînțeles că visul lui Alex este să devină polițist. Oamenii în uniformă sunt încântați de perspectiva de a-l avea coleg și spun că fără ajutorul lui ar fi fost greu să-i prindă pe răufăcători. Misiunea era foarte grea, întrucât probele erau puține la momentul tentative de furt. Indivizii n-au reușit să intre în incinta birourilor societății, dar cu ajutorul martorului, care operativ, în cel mai scurt timp, a reușit să ne anunțe pe noi, prin telefon de urgență 112, colegii mei au venit la fața locului și cu ajutorul acestuia am reușit să identificăm cei doi suspecți. Noi îl încurajăm în toată cariera lui, dacă o să urmeze. Cazul lui Alex Luca este unic, deoarece, spun polițiștii, niciodată nu s-a mai întâmplat ca o persoană, cu atât mai mult un adolescent, să contribuie decisiv la rezolvarea a două cazuri de furt.